Bun, asta e a patra oară când mă înregistrez, nu? Bun. După cum ați înțeles, este a patra oară când înregistrez și sper să-mi iasă, pentru că e dimineață și o să-mi rupt în gură. Îs obosit, îs extenuat. Hai să vă zic mai departe despre ce am să vă zic. Despre haterii care au început să apară când... Da, ca despre hateri, în principal este videoclipul. Vreau să le zic că acestor hateri care îmi zic să mă arunc de la etajul 12, că de ce să mă arunc eu și nu tu? Adică tu îmi zici mie, uite, eu mă arunc dacă te arunci tu primul. Și eu în orice caz m-aș arunca cu o parașută. Dar tu cred că te-ai aruncat așa pur și simplu. Nu știu de ce, am așa o presimțire. Da, și că mă corectați că spun Babeco, nu Babenco. Nu-mi pasă cum o cheamă pe acea fată, mă doare în șpiț de ea, nu-mi plac curvele ca ea. Deci am făcut acel videoclip doar pentru că am văzut că românii încep să le pese mai mult de curve, de chestii de genul ăsta, decât ce să facă cu viața lor. Da. Hai să vă zic mai departe, tot să revenim la subiectul cu hateri. Frate, dacă la voi totul rost, după aia veniți să-mi comentați, dar din păcate nici atunci nu-i bine, pentru că din câte știți și asta face parte din bunul simț, nu ai dreptul să jignești pe nimeni. Și cam asta e adevărul. Eu nu v-am jignit, până acum nu v-am făcut nimica, deci cu ce drept vii la mine și mi zici să mă arunc de la etajul 12? Mi se pare așa ceva de obraz. Nu mă cunoști, dar tu vii să spui așa ceva. Păi, acum te-aș înjura, dar cum nu prea am voie să fac chestia asta pe YouTube, cu toate că am mai înjurat, asta e. Să trecem în pula mea mai departe. Avem seria de gaming, că mulți se întreabă, bă, ai canal de gaming, dar tu faci videoblog. Păi hai să vă zic ceva, cum acest canal nu este foarte vechi, deci nu are nu știu câte vizuri, îmi permit să fac pe un canal de gaming videobloguri. Dar și gamingurile vor apărea, deci gameplay-urile vor apărea cât de curând. Numai că este greu pentru că trebuie să găsesc un program care să mă ajute în timp ce filmez, adică programul care îl folosesc acum îmi provoacă destul de mult lag și nu e foarte șmecher. În fine, să trecem mai departe, cu un videoclipul ăsta e foarte scurt, trebuie să vorbesc un pic mai rapid. Vreau să vă spun că am nevoie... What the fuck, e deja 12:45. Hai de pula mea. Bun, hai să vă zic rapid. Vreau să vă zic despre asta. GTA San Andreas. Cine joacă multiplayer și ăsta stă ceva timp pe GTA, dacă vrea să joace cu mine pe un server, să intre pe adresa de Facebook care o să o las mai în jos în descriere, să-mi spună serverul și cum se cheamă și cum îl cheamă, dacă poate să-mi dea o adresă de Skype și vorbim acolo mai multe. Deci până data viitoare sunt Raul, nu uitați, dacă ești hater nu intra pe canal, dacă ești hater și intri pe canal, să te ia toți ființii de coaie și după aia să te muște și un pirania. Deci, să înțeleg că asta e tot ce am avut să vă spun. Da, cum ești faza. Deci,